Salutare! Mulți cunoașteți aceste trimere, dar pentru cei care nu le cunosc, vreau să vă spun că trebuie să le aveți în arsenalul vostru de scule. Aici avem trimmerul Babyliss Pro FX3, are o durată de funcționare de 180 de minute și, atenție, motor Ferrari foarte puternic de 7200 de rotații pe minut. Timpul de încărcare este la fel ca cel de funcționare, tot de 180 de minute. Ca și greutatea are 163 de grame, este foarte ușor de manevrat, place foarte mult. Te poți juca cu el cum vrei tu. Are și indicator la baterie, deci vei ști când trebuie să o pui la încărcat. Lamele taie foarte bine, se pot regla și se găsesc mai multe tipuri de lame pentru acest trimmer. Îmi place foarte mult forma lui, este subțire, foarte fain se ține în mână. Acum și preferatul meu, trimmerul de la Gamma Plus Cyborg Digital Motor. Are un motor foarte puternic de 7500 de rotații pe minut și o durată de funcționare de aproximativ 180 de minute, la fel ca și FX3. Timpul de încărcare este mai mic, de 120 de minute, doar că este un pic mai grea. Are 257 de grame. În plus se poate încărca și la USB-C. Este foarte frumoasă, eu o folosesc de obicei când fac modele, mă ajută foarte mult, pot să nu mai folosesc briciul după folosirea ei. Este ușor de manevrat și face niște contururi impecabile. Bineînțeles, datorită lamei în formă de T. Ea vine și cu dispozitiv de reglare 0 gap și cu stand de încărcare. La fel și trimmerul FX3 și el are stand de încărcare. Vreau să îmi spuneți în comentarii cine le-a folosit, care vă place mai mult, cine preferă FX3-ul, cine preferă Gamma, Cyborg. Eu le prefer pe amândouă, depinde cum le folosesc. Pentru degroșat aș prefera mai mult Babyliss Pro, iar pentru contur aș merge mai mult pe Gamma Cyborg. Acum fiecare vreau să-mi scrie cum îi place să le folosească. Mulțumesc mult!